Mii de mulțumiri ți-aducem, o Iisuse, bunătate, pentru Duhul ce rodește în noi roade îmbelșugate, bucuria și răbdarea, dragostea, credincioșia, înfrânarea și blândețea, pacea ta și armonia. Jertfa inimilor noastre n-o să poată niciodată îndeajuns să-ți mulțumească pentru jertfa ta curată. Noi suntem doar picătura, dragostea ta e oceanul, noi scânteia, tu vulcanul, noi un spic, tu ești tot lanul, bogății fără măsură, tot ce avem sunt de la tine, harul vieții, darul păcii, bucuriile depline. Tu începutul tuturora, tu izvorul fericirii, tu ești stânca mântuirii, ești făclia nemuririi. Îndurarea ta, Iisuse, mai de preț e decât viața. Fără tine nu-i lumină, noaptea înghite dimineața. Fără tine nu e pace, nu e vers de poezie, nu e har și veselie, nici slăvitați împărăție. Dar cu tine și prin tine toate le avem, Iisuse, ni le dai să știm ce haruri ai în slava ta ascunse. Și mereu deschis cortina să vedem ce nestemate, încă vrei să ne mai dărui, fără seamăn, nevisate. Și când într-o zi vei spune, vină astăzi, vin acasă, și trudit voi lăsa crucea într-o vale întunecoasă, mă voi întreba, Iisuse, lângă poarta de rubine, cum atâta strălucire pentru un pribeag ca mine? Amin.